Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru vibrațiile 12 și 13 pentru energia de weekend. Să vedem ce putem descărca din mentalul colectiv, din câmpul de energie. Luați de aici lucrurile cu care rezonați, ce nu lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături pentru răbdare și timpul acordat, pentru că veniți mereu alături de mine, iar dacă ești aici pentru prima dată și te regăsești în aceste mesaje, te invit și pe tine să te abonezi și să apreciezi clipul. Să vedem despre ce este vorba astăzi. Vibrația lui 12 înseamnă puritate, discriminare sau orgoliu și vanitate. În timp ce vibrația lui 13 vorbește despre empatie, discernământ, discordie sau disonanță. Așa se face că în acest weekend, uite, reușești să treci peste ceva, peste orgoliu. Tu sau cineva drag ție, tu sau o persoană de interes. Treceți peste orgoliu. Sau apar situații care vă testează. Treci sau nu peste orgoliu? Îți calci sau nu peste orgoliu? Ideal ar fi să ajungi într-o poziție de echilibru, pentru că din orgoliu nu iese nimic bun. Am văzut prin literatura de specialitate că îi se spune orgoliu bun și orgoliu rău. Nu, când ești vanitos, ești încăpățânat și nu îți ies lucrurile, pentru că ești foarte subiectiv. Ca referință pentru aceste atribute, știți deja, folosesc cartea lui Richard Rudd, Cheile genelor, despre care v-am tot povestit. În colaborare cu vibrațiile acestea regăsim și numărul 7, virtute, călăuzire sau separare. Asta înseamnă te îndepărtezi de un mod încăpățânat de a fi, reziști în continuare, persiști în continuare în felul tău de a fi sau cineva drag ție sau o persoană de interes face aceste lucruri. În funcție de asta vom vedea cum se desfășoară weekendul. În esență, el ar trebui să ne aducă evenimente plăcute, evenimente spirituale, lucruri pe care să le putem utiliza în viețile noastre. Avem două grupuri, asul de bâte și asul de cupe. În tarot avem spânzuratul, care uite ce spune: puritate, discernământ sau orgoliu și vanitate. Cumva stă cu capul în jos pentru a vedea în sus, adică să vadă problema dintr-un unghi diferit. Încearcă, deși este pus așa pe pauză sau este imobilizat, nu poate acționa, să vadă totuși cum ar putea să o facă, pentru că dacă nu ar fi în acest moment, în această etapă de pauză, poate ar acționa greșit. Iar 13 este arcana fără nume, moartea. Este acea energie pe care nu o poți evita, pentru că ea oricum se întâmplă. Acum liberul arbitru aici joacă un rol important. Cum se întâmplă este alegerea ta. Ceva se transformă. Este energie de pasăre Phoenix, o reînviere, o regenerare. Aducerea la viața unor lucruri care înainte nu au putut fi făcute, ieșirea dintr-un blocaj, o nouă etapă. Toate aceste lucruri sunt posibile. Îmi schimb părerea despre ceva anume. Nu am cum să nu-mi schimb părerea despre ceva anume, pentru că acum văd și partea plină a paharului. Un weekend bun. Avem două grupuri, asul de bâte și asul de cupe. Vă alegeți voi, eu încep cu cel de bâte. Să vedem. Șarpele aduce clar viziune și numărul 3 este al împărătesei. Este planul energetic. Clar viziune, cunoaștere, al 6-lea simț. Văd dincolo de aparențe. Uite cum acum poți accepta, pentru că intuiția te îndeamnă să faci asta, niște lucruri pe care înainte nu le acceptai. Sau pur și simplu din vanitate, din mândrie, sau pentru că ai fost atacat, pentru că ai fost pus la zid, pentru că ai fost orbit de ceva anume, de orgoliul tău propriu, de propria ta părere despre viață. Nu ai putut, dar acum poți vedea cu minte limpede ceva. Ceva începe și trebuie să-ți folosești intuiția. Intuiția este cheia în această viață. Aici avem iluzionistul, numărul 6. Te-a încântat o aparentă stare de bine? Ești convins că iubești pe cine merită să fie iubit? Ești convins că unele lucruri chiar așa au stat? Sau acum te convingi că mai bine te îndepărtezi de situații neplăcute? Pe de altă parte, ai acum această capacitate să materializezi ceva. Ceva ce are legătură cu starea de echilibru, cu banii,
cu viața ta de familie, poate fi chiar și o naștere. Poate auziți despre oameni că fac tot soiul de fertilizări in vitro sau treburi de genul acesta. Poate fi vorba și despre cineva care ascunde informații despre alte persoane sau are ceva relații ascunse. Roata, svastica. Ai posibilitatea să vezi problema dintr-o altă perspectivă, viața dintr-o altă perspectivă. Spânzuratul este ca Odin atârnat în cap. El și-a dat un ochi pentru cunoaștere și a stat 9 zile acolo, ciclu de 9, pentru a căpăta luminarea. Exact așa, te luminezi, afli ceva, simți ceva, vezi ceva, descoperi un secret și în sfârșit știi adevărul. Ideea este ce faci cu adevărul acesta. Că poate până acum nu l-ai aflat pentru că nu erai pregătit. Ce carte frumoasă! Avem simbolul om și cred că voi deveni Buddha. Da, uite, luminarea. Tot am vorbit despre asta. Ceva iese la lumină. Poate fi orice. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce weekend interesant. Cine știe ce vești mai aflăm? Regele de cupe, cavalerul de monede, 6 de monede, 4 de spade. Ceva ce are legătură cu sănătatea sau ceva ce a fost amorțit. Se dezamorțește. Știți cum sunt roțile acelea vechi, înțepenite și ruginite? Ei, vine cineva acum cu o soluție care curăță rugina. Ceva ce este foarte vechi, fie ceva ce este foarte vechi, afli acum, fie scapi de ceva foarte vechi, fie o situație care a ruginit, care a rămas blocată, se deblochează acum. În zona relațiilor de iubire, mai ales dacă sunteți singuri, încercați să nu vă lăsați presați de societate sau de anii pe care îi aveți, gândindu-vă că sunteți singuri. Gândiți-vă și la faptul că poate voi aveți un timp al vostru, un spațiu al vostru în care să vă dezvoltați. Omul cât trăiește învață. Folosiți timpul acela cu folos, pentru că în viețile voastre există potențialul de împlinire și de parteneriat. Nu vă pierdeți încrederea. Cei care sunteți în relații de cuplu, primiți un cadou, primiți o vizită, cineva vine cu daruri sau sunt oferte clare, concrete. Sunt niște informații care vă ajută pe voi să vă mișcați, să vă regenerați, să transformă ceva. Aceasta este o stare latentă, este o pauză. Veți ieși dintr-o pauză. Vă veți simți poate pur și simplu mai bine. Este o zi bună, fără explicație. Poate fi vorba despre relația voastră sau despre planul financiar. Ieșiți la cumpărături pentru că v-a intrat salariul sau faceți o călătorie. Pot fi și treburi care au legătură cu mașina. Poate trebuie să lăsați mașina în service. Cei care v-ați despărțit recent, aici este vorba despre niște informații pe care voi nu le știți. Ori a fost o relație foarte karmică, dar care are o conotație spirituală desăvârșită. Omul acela v-a fost maestru, indiferent cât de mult rău v-a făcut, pe de o parte. Pe de altă parte, poate a fost pur și simplu nebun, sărit de pe fix și bine că v-a lăsat în pace. Iar pe de altă parte, puteți discuta acum, pentru că ceva se mișcă. Se mișcă acolo în egregorul relației voastre. Mai avem 4 de monede, îndrăgostiții și 6 de spade. Acest weekend este unul liniștit. Este unul în care lucrurile se petrec așa cum ar trebui să se petreacă. Poate fi vorba despre faptul că sunteți ocupați sau veți face foarte multe treburi administrative. S-ar putea să fiți nevoiți să lucrați în weekend sau pur și simplu nu aveți chef acum să faceți nimic în casă și vă odihniți. Sigur că puteți merge într-o vizită, vă puteți vedea cu niște prieteni. Sau pur și simplu vă hotărâți voi să faceți curat în casă pentru că simțiți că energia s-a blocat. Puteți bate din palme. Exact așa, sunetul acesta schimbă vibrația. Mai poate fi vorba aici la nivel emoțional sau de sănătate despre faptul că acum primiți niște analize sau vă gândiți să mergeți la analize, vă faceți tot felul de planuri, poate vă reține în acest moment planul financiar din a avansa, din a merge la doctor, din a face ceva anume care are legătură cu sănătatea. Aici este cineva care recidivează.
Ori voi vă întoarceți la niște obiceiuri și energia vă spune să vă folosiți discernământul, pentru că dacă vă lăsați prinși în capcana plasei care ne înconjoară, nu aveți cum să vă schimbați viețile. Ori este vorba despre faptul că voi în acest weekend puteți sărbători ceva. Viața, soarele pe cer, apa pe care o avem. Știți că luăm lucrurile acestea de bune? Da, dacă n-am avea curent electric o săptămână, am aprecia mai mult atunci întrerupătorul când l-am vedea după acea perioadă. Alții dintre voi vreți să comunicați chiar și puțin cu cineva. S-ar putea cineva să vă răspundă la mesaje, dar direct la obiect, așa, fără prea multă filosofie sau romantism. O ofertă de pace. Vă puteți împăca cu cineva, cu rudele voastre. Este un weekend liniștit care vă dă pace. Exact așa se întâmplă lucrurile. Alții dintre voi, nu știu, poate aflați pe la locul de muncă că se întâmplă niște lucruri în culise despre care voi nu știți, lucruri care nu vă permit vouă să avansați, sau o situație se tot repetă și trebuie să schimbați voi ceva aici, să cereți ajutorul unor prieteni. Cât dai, atât primești. Poate cineva v-a greșit și voi acum țineți la supărare. Nu mai țineți la supărare și încercați să iertați. Știu, am văzut tot felul de comentarii. Nu iert, nu vreau. Păi da, dar nu iertați pe ei, iertați pentru voi. Spirit 1. Acțiune. Acțiune și manifestare. Uite, 13. 13 este o vibrație foarte, foarte puternică. Pe vremuri, anul avea 13 luni. 13 este și numărul pe care îl folosesc foarte, foarte mulți ocultiști. Este folosit în sferele acestea înalte, mistice. Empatia, discernământul sau discordia și disonanța. Se clarifică o neînțelegere. Puteți corecta ceva în acest moment. Puteți scăpa de o îndoială. În acest weekend te poți hotărâ. Dacă te gândeai ce să fac, să merg luni la piață sau să nu merg. Uite că peste weekend te hotărăști. De la lucrurile cele mai mărunte până la treburi importante care au legătură cu firma, cu afacerea. Și speranța. Speranță, nu spun speranță, spun încredere. Cei care mă urmăriți știți deja. Încrederea că rezolv, dar trebuie să mă apuc de muncă sau trebuie să mă apuc. Trebuie să încep și încep de acum, din acest moment. Poate fi vorba aici la nivel de plan financiar și de locul de muncă unde trebuie să începeți să faceți ceva. Ori v-ați plafonat, ori trebuie să începeți niște cursuri și să știți că veți fi entuziasmați pentru că veți cunoaște oameni noi, veți căpăta noi aptitudini, noi cunoștințe, iar alții dintre voi vă regăsiți în niște grupuri de oameni, mergeți în parcuri, nu știu exact ce faceți, dar puteți avea parte de o surpriză, la teatru, ceva, vă surprinde ceva când nu credeați că se mai poate face acel ceva. Un weekend foarte bun. Este un fel de renunțare la obiceiuri nesănătoase. Asta vă îndrum acest weekend să faceți. La tot felul de lucruri toxice care nu fac decât să vă țină pe loc. În cap. Să simțiți presiune în tâmple. Poate unii dintre voi simțiți presiune în tâmple. Vă puteți vindeca. M-a înțepat un talisman în deget. Ori vă gândiți la niște analize, ori trebuie să vă luați glicemia, poate unii dintre voi. Și diabetul acesta are o cauză emoțională, vorbim în altă citire despre el. Ce puteți face este detoxifiere și constant deparazitare. Ora 9 fix sau, uite, 12 și 21. Vitejie, control, să ieși din acest blocaj, să-ți calci peste orgoliu, peste mândrie, sau trebuie să ai curaj și să ai mai multă încredere în tine, pentru că poate nu te crezi tu capabil. Mai încearcă o dată, nu te da bătut, nu te gândi că frunzele acum au căzut din copaci. Ele știu că după urmează un ciclu de pauză, dar în acest timp, în acest răstimp, ele hrănesc solul pentru ca noi frunze să crească. Uite, o nouă relație de iubire sau o nouă șansă. O călătorie sau pur și simplu în acest weekend. Uite, tu ești foarte înțelept și faci niște lucruri pentru tine foarte utile. Este un weekend pentru vindecare, pentru voie bună, pentru sănătate bună.
Analize, așa cum am spus, pot fi, sau ceva legat de sănătatea ta, pentru care faci un tratament, dar nu te grăbi, cere multe păreri. Cere mai multe păreri. Uite, încearcă să mergi pe varianta ușoară. Să nu fii intruziv, invaziv. Voi veți rezona cu ideea aceasta. Aștepți o veste, aștepți un semn și un semnal și semnul va apărea. Un weekend pentru relaxare și voie bună. Uite, din nou un profesor. Jupiter. Jupiter aici în Gemeni îți poate aduce oameni din trecut, rezolvarea unor conflicte vechi, care au legătură, sigur că da, cu frați, surori, mătuși, unchi, sau poate sunt lucruri legate de aceștia, cursuri, informații, profesori, colegi de școală, reuniune de clasă. Aici avem înaltul preot și soarele. Te ajută cineva, un maestru, sau pur și simplu ți se cere sfatul. Sau energia îți spune, suflet, ai experiență, ai trecut prin atâtea lucruri în viața ta, ce faci acum? Poate fi și o cununie religioasă la care mergeți unii dintre voi, poate mergeți și vă rugați la biserică. Nu spun astăzi părerea mea despre biserică, mă abțin astăzi. Poate fi vorba și despre faptul că cineva vine și te roagă să-l sau să o ajuți. Și s-ar putea să-ți facă o promisiune sau să încerce să te încânte. De asemenea, atenție, încercați dacă împrumutați pe cineva cu bani să vă asigurați că îi primiți și înapoi. Despre asta este vorba. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți un weekend minunat și liniștit, să ne reauzim cu bine și săptămâna viitoare. Pa, pa! Să vedem dacă ai ales acest as de cupe, ce spune energia peste weekend. Somonul. Somonul are cunoaștere ancestrală și din nou numărul 9. O încheiere, o concluzie, o finalitate. Iei o hotărâre în acest weekend și te vei ține de planul tău, de gândurile tale. Pentru că este un pește, poate fi și ceva legat de bani. Poți merge la cumpărături. Oh, ce frumos! Și aici avem numărul 7 și aici este vorba despre voie bună. Despre evenimente favorabile care îți vor aduce foarte multă bucurie. Numărul 7 este al înțeleptului, este al misticului, este al geniului. Primești cu bucurie ceva, primești un dar sau accepti cu bucurie că ceva se încheie, accepti cu bucurie să faci ceva, vei fi entuziasmat pentru ceva anume. Un weekend foarte bun. Ideea este că și la nivel emoțional știi că ceva trebuie să faci, dar ai și așa cumva o viziune mai mare, mai de ansamblu. Este altfel energia pentru ca tu să ai vizibilitate mai multă acolo unde înainte nu aveai. Pești de la prieteni buni pot fi aici. Ceva se derulează cu ușurință. Viteză. Niște lucruri care iau amploare și pasiune. Vizite sau mesaje de iubire. Am spus că avem zilele acestea aspecte favorabile între Marte și Venus. Întâlniri, relații de iubire sau mergeți la evenimente, dar care au ca simbolistică dragostea, iubirea, unde oamenii se plac, se simt bine. Clarificarea unor aspecte importante din viața ta, din trecut. Acolo unde ai acționat fără să judeci, să te gândești, acolo unde ai fost nevoit să faci ceva anume sau cineva, o persoană de interes. Rota destinului. 2 de cupe. Ce frumos! Justiția. Apropo de 10 și 10, eu simt că o iau razna când în fiecare lună văd titluri. Portal, 10 a 10, 9 a 9, 11 a 11, 12 a 12. Portalurile, când le invoci, te scurg de energie. Pentru că eu, tu, noi, voi, muritori de rând, habar nu avem ce facem. Ce înseamnă un portal și de ce îl tot invocăm. Eu m-am prins că lucrurile astea nu sunt bune de când cu meditațiile la lună și de când cu meditațiile în general care au subiecte tematice sau care sunt ghidate pe internet, pe YouTube. De ce m-aș duce într-o meditație ghidat de cineva sau de ce aș accesa un portal care nu știu de cine este deschis? Oglinzile sunt portaluri. Vrem portaluri, ne uităm în oglindă. Ați văzut că
În oglindă, imaginea este inversată. Noi nu suntem noi în oglindă. Este doar o perspectivă de-a noastră. De ce se acoperă oglinzile când moare cineva? Așa e și cu portalurile astea. Dacă cei tineri ar ști și cei bătrâni ar putea. Sau dacă am ști despre ce vorbim sau ce facem. Pentru voi, un weekend de poveste. Un weekend în care se întâmplă ceva, fie ce așteptați cu nerăbdare, fie ceva neașteptat, dar care vă face atât de mult bine. În zona relațiilor poate fi o dezamorsare a unei bombe pentru cei care v-ați despărțit. Liniștea de după furtună, nu de dinainte, de după furtună. Curcubeul, pe cer după ploaie, după furtună. Este o veste care vine neașteptat fulgerător. Săgeata lui Cupidon. Ea este trasă cu viteză și vă întâlniți, vă reîntâlniți sau vorbiți, discutați. Vi se aprind călcâiele. Vă ia flama, se aprinde acolo în scânteia pasiunii. Cei care sunteți singuri, uite, din întâmplare, neașteptat sau când nu sunteți atenți, puteți de acum înainte, dacă activați acest potențial, să întâlniți pe cineva cu care să vă și căsătoriți inclusiv. Este o relație. Poate fi karmică, dar karma este și bună. Karma înseamnă acțiune și efect, cauză și efect și atât. Cei care sunteți în relații deja formate, este un weekend de voie bună. Vă faceți niște bucurii, aveți parte de niște bucurii. Ori vă revedeți, ieșiți în oraș, faceți ceva pe ultima 100 de metri, așa, de ultimă oră, care vă face bine. Ori pur și simplu, uite, participați la niște evenimente sau vă sudați voi cumva relația. Sunteți mulțumiți de viața voastră, unii dintre voi. Alții dintre voi aveți oportunitatea să discutați foarte serios dacă rămâneți în continuare un cuplu sau puteți să divorțați. Atenție că aici s-ar putea să se flambeze un pic situația cu această carte pasiune și cu viteza. Să spuneți repede ce vreți și avem acolo orgoliu și vanitatea. Să nu vă scape din vedere această vibrație sau să vă poziționați greșit pe vibrația orgoliului și de acolo să degenerați în vreun conflict major. Încercați să vă gândiți și să spuneți cu blândețe ce faceți cu contractul vostru de căsătorie. Care este povestea în relația voastră și uite că pentru unii dintre voi veți reuși să vă apropiați. Să fiți surprinși că soțul sau soția n-are niciun gând de divorț. Judecata, altă arcană majoră. V-am spus că luna octombrie este importantă. Am spus puține lucruri în etalări, pentru că altfel aș fi vorbit 5 ani acolo, dar ca idee, luna octombrie să știți că este importantă. Poate fi revenirea cuiva, poate fi, exact cum am spus, o călătorie pe ultima 100 de metri pe care să o faceți, o surpriză pe care o planifică cineva și vă ia așa de-a gata, vă pune în fața unui fapt împlinit. Poate fi vorba despre o revenire, despre posibilitatea de împăcare cu cineva cu care aveți o relație, sigur că și de iubire. Poate fi ceva la nivel financiar, o șansă, o mare șansă, noroc, chior. Poate fi vorba aici și despre faptul că vă vedeți cu niște oameni care vă transmit niște idei, vă dezvăluie niște informații și prindeți curaj sau cineva vă propune o afacere, un loc de muncă. La nivel de sănătate lucrurile tind să fie bune, atât că voi faceți parte pe semne sau sunteți conectați pe semne la egregorul care spune, da, domnul doctor, ok, nu mai credeți pe nimeni și nimic. Luați toate informațiile și filtrați-le prin propriul vostru discernământ. Doctorii, sigur că ne operează, ne ajută, dar sunt și ei oameni. Și oamenii mai greșesc și ei. Pe lângă asta, industria farmaceutică, medicală și așa mai departe este ca o mafie. Fiți atenți și la aspectele astea. Cunosc și eu doctori, oameni de nota 10, dar asta nu înseamnă că toți sunt la fel. Pe lângă asta, să spunem că lucrurile merg bine acolo și este cazul ideal, pentru că vorbim și despre idealism zilele acestea. Bun, dar dacă eu te cred pe tine că sunt bolnav, atunci îți dau puterea. Corpul meu încetează regenerarea și voi intra pe partea artificială, pe niște substanțe chimice care nu sunt organice, care sigur că au efecte secundare și voi opri procesul vindecării mele cu ceva sintetic.
care nu vă va însănătoși. Acela este un tratament, nu o vindecare. Unii dintre voi poate mergeți la un eveniment religios, o cununie religioasă, o nuntă, un botez, călătoriți peste mări, peste țări. Alții dintre voi vă gândiți la străinătate, dacă aveți relația la distanță, ce să faceți, vă iubiți, faceți jurăminte, 2 de spade. Se lămuresc situațiile astea confuze de viață sau, așa cum am spus, atenție că de la prea multă pasiune se pot isca și conflicte. Și 4 de bâte. Ori luați niște decizii importante care au legătură cu parteneriatele voastre, cu toate contractele voastre, tot ceea ce înseamnă contract. De muncă, de căsătorie, contract în general, prietenii pe care le aveți, ori este vorba despre invitații la niște evenimente sau despre treburi serioase care au legătură cu căsnicia, cu căsătoria voastră. Tot soiul de întrebări pe care le aveți, rămân singur, nu rămân singur, mă văd, mă revăd, totul este posibil în acest weekend. E chiar un weekend fabulos. Aici este nevoie doar de un pic de efort. S-ar putea să fie nevoie să lăsați și voi ceva de la voi, să nu fiți mândri, nimeni să nu fie mândru în acest weekend pentru că pierde. Mândria în acest weekend, știți proverbul, fiecare pasăre pe limba ei pierde, te face să pierzi. Fii empatic, fii bun și vei vedea câte lucruri bune se pot întâmpla aici pentru tine. Singur sau într-o relație. Mi-este teamă de răspuns, dar răspunsul vine. Se face lumină în povestea ta de viață și se deblochează o situație. Ori nu rămâi singur, ori nu rămâi în relație. Cumva lucrurile se rezolvă. Trebuie să le discuți tu cu partenerul tău sau tu cu sufletul tău și să te întrebi. Roata se învârte. Ce fac acum? Trec la următoarea etapă sau trec la următorul nivel? Să vedem ce ne spun și talismanele. Hai să luăm și o carte la nivel financiar. Uitasem de ea. Cumpărături. Ori trebuie să dai niște bani în weekendul acesta, dar îi dai cu inima deschisă, ori pur și simplu mergi la cumpărături, mergi într-o excursie, ești cu partenerul tău de viață, întâlnești pe cineva, ești bucuros. Este un weekend pentru bucurie. Și la nivel financiar. Atât că trebuie să fii atent să nu cheltui toți banii. Să fii înțelept, să nu cheltui toți banii pentru că ulterior rămâi fără. Dacă nu ai discernământ în acest weekend și nu-ți faci calculele bine, va fi fix după plată și răsplată. Vezi ce semene culegi. Bucură-te, cumpără, dar mai ține și pentru tine. Bucurie, petrecere, te aranjezi, te vezi cu cineva. Sau pur și simplu simți acea emoție puternică de îndrăgostit în stomac. De iubire, știu eu fiecare cum simte. Avem definiții diferite pentru iubire. Și de aici ar trebui să ne vină un semn de întrebare. Ce este iubirea de fapt? Poate mergi la salonul de înfrumusețare. Uite, mergi la un eveniment unde ți se fac poze. Sau vezi tu ceva în mediul online care te bucură foarte tare. Vezi niște poze, cineva s-a căsătorit și tu rămâi cu întrebări. Și atunci, uite, cunoști pe cineva, vorbești cu cineva sau mergi undeva unde toată lumea este bucuroasă, te însănătoșești sau ceea ce te îngrijora dispare, ai o victorie, respiri ușurat, se termină ceva, uite lumea, se închide ceva, trebuie să ai curaj însă. Un ruj, oh, wow, și un plic, o declarație de iubire, un mesaj, ce frumos. Iubirea, doar iubirea, știți cântecul? Exact așa este, iubirea, numai iubirea, sau cum se numea filmul. O declarație de iubire, un eveniment unde lumea se iubește sau primește o declarație de dragoste. Uite, 2 de cupe. Leul, iubirea. Se căsătoresc copiii tăi și voi sunteți, ce sunteți? Socrii mici, părinți de fată. Unii dintre voi. Sau pur și simplu este leul și racul aici, energia de casa patra și de copii bucurie. Aveți un weekend bun, pur și simplu, un weekend prosper, un weekend plin, în care lucrurile se întâmplă bine. Aici este fertilitatea ce va crește. Uite, nu trebuie să te mai aperi, vremea este bună, faci lucruri, se întâmplă lucruri în acest weekend practice pentru tine și foarte, foarte folositoare.
Avem Fecioara. Sănătatea, trebuie să lucrezi un pic la sănătatea ta, să ai grijă de tine, să te pui la adăpost, să te simți bine, să fii confortabil. Fecioara, anul ce urmează, nodurile își schimbă axa. Deci este important ce începi tu acum, pentru că am avut și eclipsa. Inițialele sunt V, M și N. Vamonos, să mergem, hai să o facem, hai să mergem. Cineva s-ar putea să fie așa foarte, foarte cuceritor și să te ia prin învăluire, da? Să fie magic așa puțin de poveste. Declarații, sunt declarații. O minune. Vine o minune. Măi, ceva bun se întâmplă. Viețile voastre sunt atât de diferite încât v-aș bloca eu materializarea aici dacă v-aș explica așa toate posibilitățile. Ceva foarte bun, vine o minune. Ceva mov. O înțelegere. Este un eveniment, este un weekend prin care tu înțelegi multe lucruri. La ce trebuie să renunți pentru a face un pas înainte în viață, pentru a avea parte de o viață mai bună. Și nova, viață nouă, noutate, nord-vest, ceva din vest, pleci în vest, Mona Lisa, ceva legat de Paris sau ceva foarte, foarte vechi. Vedeți că este o chestie, un loz, câștigi ceva, o excursie, rezolvi niște treburi juridice, vorbești cu cineva. Extraordinar de bună energia. Eu vă mulțumesc tare mult. Să ne reauzim cu bine și săptămâna viitoare, sănătoși, iubiți și voioși. Pa, pa!